Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Mulțumesc tuturor pentru apreciere și comentariile frumoase pe care le lăsați la videoclipurile mele. Pentru cei care sunteți mai noi pe acest canal de YouTube, vă puteți abona la canal pentru a fi la curent cu toate noutățile de pe acest canal, plus că în secțiunea playlist acolo găsiți tot felul de sfaturi în legătură cu atragerea persoanei iubite, eliberarea de energii negative și așa mai departe. A atrage abundența, da? Bun, dar haideți să trecem la etalarea noastră, care este cu o singură variantă de răspuns de această dată. Hai să vedem situația, care este situația voastră în acest moment. Întâi o să așez cărțile, după care o să pun camera să se vadă cât mai mult din cărți. Okay. Bun. Așa. Păi, în primul rând, aici încep cu zodiile, care sunt zodii de pământ, dar nu numai. Avem inclusiv și zodii de foc, dar și zodii de aer. Predomină destul de mult zodiile cornute, cum ar fi Berbec, Taur, Capricorn, dar și Leul. Dar bineînțeles că, așa cum am spus, sunt și alte zodii, chiar dacă sunt mai puține. Pe lângă asta, văd că predomină pentru foarte mulți dintre voi cifra 3, probabil că înseamnă ceva. Este bine să stați să vă gândiți cam ce ar însemna această cifră 3 și sau să fiți atenți peste 3 ore, 3 zile, maxim 3 săptămâni de când vedeți acest videoclip, ce se întâmplă, da? Nu are importanță ziua în care eu postez videoclipul, important este când vedeți voi această etalare. Aici încep prin a spune că văd că vorbim în destul de multe situații despre persoane care au stat destul de mult timp singure, persoane care poate n-au avut relații sau dacă au avut ceva relații, poate au avut relații pasagere. Cred că așa a fost această persoană până în momentul în care v-a întâlnit pe voi. Într-adevăr, în momentul în care v-a întâlnit pe voi, aici lucrurile puțin s-au schimbat, în sensul că s-a înfiripat o oarecare legătură între voi doi, în unele situații chiar s-a ajuns la căsătorie, în alte situații s-a creat măcar o legătură stabilă. Aici, marea problemă în această situație este că această persoană se gândește doar la propriile dorințe, doar la propriile interese și cred că eliberează în prezența voastră și un egoism care pe voi vă deranjează destul de mult. Acest egoism al acestei persoane este și nu doar pe plan sentimental, ci cred că mai degrabă pe toate planurile. Dar se pare că totuși voi în viața acestei persoane nu ați apărut întâmplător, nu ați apărut și cumva ați încet, pas cu pas, reușit să faceți această persoană să înțeleagă că trebuie să lase acest egoism deoparte. Dacă cumva sunteți la distanță în acest moment de persoana la care v-ați gândit sau poate că v-ați despărțit, o parte dintre voi, da, sau cel puțin așa considerați că v-ați despărțit, nu știu, fiecare dintre voi știe exact situația în care se află, să știți că această
persoană se gândește destul de intens să vă contacteze. Însă, așa cum am spus puțin mai devreme, se cam împiedică în propriul orgoliu, în propriul egoism, da? Și întârzie această reîntoarcere. Dar asta nu înseamnă că nu se reîntoarce. Să știți că pentru o parte dintre voi, această reîntoarcere este în următoarele zile. Pentru altă parte, este un timp puțin mai îndelungat. Acum, este foarte clar că voi sunteți foarte multe persoane și nu pentru toată lumea timpul este la fel. Dar dacă vreți să aflați mai multe detalii, mă puteți contacta la numărul de telefon care este sau pe mail care este în descrierea videoclipului și vom face o etalare personală și vom vedea atunci exact situația. Bun, voi sunteți persoane independente, persoane sensibile, dar în același timp și persoane puternice. Sunteți persoane destul de hotărâte în ceea ce ține de această persoană, în ceea ce ține de această relație. Vă doriți ca lucrurile să se întâmple într-un anumit fel. Dacă v-ați gândit dacă această relație s-a încheiat, să știți că de încheiat nu s-a încheiat, pentru că am și spus, această persoană se reîntoarce la voi, dar depinde doar de voi dacă mai vreți sau nu mai vreți această persoană în viața voastră. În acest moment, foarte multe dintre voi văd că, sau mulți, da, pentru că puteți fi și femei și bărbați care vedeți acest videoclip, văd că încă nu v-ați gândit la o altă persoană nouă. Încă nu vă gândiți la posibilitatea să întâlniți o altă persoană nouă, ci mai degrabă vă gândiți că până la urmă această persoană se va reîntoarce. Și de reîntors se va reîntoarce cam în cel târziu, pentru că am spus, pentru o parte poate să fie vorba de câteva zile, dar pentru o altă parte poate să fie vorba de mai mult timp, însă cel târziu luna august. Sau poate că vorbim despre acest 8, care nu trebuie să fie neapărat luna august, poate să fie 8 zile sau 8 săptămâni, da? Deci poate să fie, dar pentru o mică parte poate să fie inclusiv luna august. Această persoană este o persoană care gândește lucrurile destul de mult, acționează, aș putea să spun, după ce gândește mult lucrurile, gândește destul de rațional, nu este acel gen de persoană care să acționeze impulsiv. Chiar dacă această persoană pare o persoană destul de impulsivă, este genul de persoană care în același timp știe să și creeze codependență. Este o persoană destul de viciată din punctul meu de vedere, dar este și o persoană destul de rece, sau cel puțin vrea să pară foarte rece în anumite situații. De ce? Pentru că așa cumva consideră că vă atrage mai mult pe voi în momentul în care se poartă mai rece. Aici ar fi bine și voi să tratați această persoană cu puțină indiferență în momentul în care această persoană se poartă mai rece. De ce? Pentru ca să vadă că puteți și voi să îi întoarceți, să fiți reversul medalii, cum se spune, da? Bun. Este foarte clar că un nou început între voi doi va fi, deci nici nu se pune problema unei astfel de situații. Hai să vedem sentimentele totuși acestei persoane pentru voi, pentru că chiar dacă este o persoană mai egoistă, asta nu înseamnă că nu simte, da? Bun, hai să vedem sentimentele. Da, îmi este foarte clar că această persoană are sentimente pentru voi, nu se pune problema, însă această persoană se axează foarte mult pe partea financiară. Așa. Și își dorește să aibă un oarecare control asupra
voastră. Acest control poate să fie în sensul că vrea să știe în permanență unde mergeți, cu cine mergeți, ce faceți și așa mai departe, dar poate fi și inclusiv faptul că vrea să știe câți bani câștigați, pe ce-i cheltuiți, da? Deci are o doză de posesivitate. Asta nu înseamnă că această persoană nu este geloasă, este și o persoană destul de geloasă. Aici aș putea să spun că din punct de vedere al autocontrolului, al geloziei, al posesivității, este o persoană destul de toxică. Are acele momente, acele răbufniri când este destul de toxic pentru voi. Dar are cumva și cealaltă față când este blând și bun. Da? Depinde acum de la caz și cum vă puteți voi adapta cu o astfel de persoană. Bun, dar hai să trecem mai departe să vedem ce vă sfătuiesc și îngerii în acest moment. Hai să vedem ce vă sfătuiesc și îngerii. Păi mi-e foarte clar că aici îngerii, în primul rând, vă sfătuiesc să mergeți spre o nouă direcție. Această nouă direcție nu înseamnă neapărat să fie vorba că trebuie să căutați un alt partener, cât poate să fie inclusiv vorba comportamentul vostru față de această persoană să fie altul. Așa cum am spus puțin mai devreme, când această persoană este destul de rece cu voi și voi să arătați indiferență și atunci lucrurile se vor așeza. Îngerii vă mai spun să vă ascultați intuiția, pentru că intuiția voastră este una foarte bună, dar cred că nu întotdeauna vă ascultați intuiția atunci când acționați în legătură cu această persoană. Pe lângă asta este bine să vă luați un moment pentru voi și să reanalizați, să regândiți situația pe care o aveți acum cu această persoană. Dacă mai merită sau nu mai merită să mergeți împreună. Această decizie este a fiecăruia dintre voi. Bun, hai să vedem alte mesaje, dacă avem, din partea îngerilor. Sensibilitatea voastră este un dar, da? Probabil că unele persoane vă simțiți mai dezamăgite pentru că aveți o sensibilitate aparte. Dar să știți că este un dar și nu toată lumea poate avea această sensibilitate pe care o aveți voi. Mintea este un altar pentru energia sursei. Da? Ok, hai să vedem și alt mesaj. Ridică-ți vibrația este mantra ce vă îndeamnă să vă luminați. Da? Deci este bine să ascultați mantre pentru ridicarea vibrației, pentru a vă pune puțin gândurile în ordine și a ști fiecare pe ce drum să porniți mai departe. Așa cum spuneam și puțin mai devreme, îngerii vă sfătuiesc să mergeți pe o nouă direcție. Dar bineînțeles că acum fiecare este în funcție de ce gândește prin noua direcție. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!